Natalia, de seara, a copt plăcinte, aceleași pe care Serghei le iubea cel mai mult, cu carne și orez. Cu grijă, a pus în valiză lucrurile soțului, nu-i o glumă, pleca în delegație pentru 2 săptămâni. De dimineață, a verificat cu atenție dacă a luat tot ce-i trebuie. Ei erau împreună de 5 ani. Și delegațiile lui Serghei nu erau o raritate, dar de fiecare dată Natalia se îngrijora să nu uite nimic. Iată că și de data aceasta a făcut o revizie minuțioasă a valizei. Da, părea că totul era în regulă. Oi, Serghei, dar plăcintele? A exclamat Natalia, când soțul, sărutând-o pe obraz, s-a grăbit spre ușa de la intrare. Da, plăcintele, asta e cel mai important. A zâmbit Serghei, a luat punga cu plăcinte și a plecat. Iar Natalia a rămas în apartament. Ea nu l-a însoțit niciodată până la mașină, așa cum insista Serghei. Spunea că despărțirile lungi aduc lacrimi inutile. Și de ce să plângă, căci peste câteva săptămâni va fi din nou acasă. Totuși, Natalia dorea să plângă de fiecare dată. 2 săptămâni fără iubitul ei. Cât de mult era! Și stătea la fereastra din bucătărie, privindu-le cum se urcă în mașină. Ca de obicei, la final s-a întors, a căutat cu privirea fereastra lor și i-a făcut cu mâna. Da, știa că Natalia se uita la el. Apoi s-a așezat și a plecat. Iar ea a rămas acolo, privindu-le cum dispare și făcându-i semn cu cruce. Mașinile nu se mai vedeau de mult, dar ea continua să facă cruce. Probabil că era o obișnuință amuzantă, dar pentru o tânără femeie era un fel de ritual. Așa făcea bunica ei când pleca în oraș după vacanță pentru studii. Întotdeauna. Bunica nu mai era de câțiva ani, dar ritualul a rămas. Bunica Valentina a fost cea mai importantă persoană din viața Nataliei până la un anumit moment. Bătrâna Valentina a crescut-o aproape de la naștere. Părinții Nataliei au murit într-un incendiu, iar Natalia a supraviețuit ca prin minune. De atunci, bunica Valentina a fost lumea ei, cosmosul ei. Când Natalia era în anul 5 la Universitatea Agricolă, l-a cunoscut pe Serghei. El era și el student, studia la o universitate economică. Întâlnirea întâmplătoare din parc s-a dovedit a fi decisivă. Natalia stătea pe o bancă, plângând, având dificultăți cu scrierea lucrării de diplomă. Fata se îngrijora, oare toate eforturile ei vor fi în zadar, și cum îi va spune bunicii despre asta? Atunci un băiat a trecut pe lângă ea, a văzut fața ei plină de lacrimi, s-a oprit, s-a așezat fără ceremonie pe bancă și i-a întins o ciocolată. Fată, ai nevoie urgent de hormoni ai bucuriei, a spus el. Natalia a vrut să-l alunge, dar dintr-un motiv oarecare a luat ciocolata. Cuvânt cu cuvânt, au început să vorbească, iar apoi au început să se plimbe prin parc, râzând, iar toate problemele cu diploma păreau mai puțin fatale. În plus, Serghei a spus că poate să o ajute să se conecteze cu persoanele potrivite care îi vor corecta lucrarea. Și a ținut promisiunea. La început, doar s-au împrietenit, iar apoi dragostea dintre ei a izbucnit. A izbucnit ca un foc de tabără strălucitor, care încălzește și atrage. Serghei era dintr-o Siberie îndepărtată, locuia și el în cămin, nu avea unde să se întâlnească, așa că, cu o lună înainte de susținerea diplomelor, au închiriat o cameră. Serghei lucra partime, Natalia de asemenea muncea seara într-o cafenea. Așa au început să trăiască. Sărăcuți, dar uniți. Și cel mai important, se iubeau sincer. Deci prietena Nataliei, Maria, susținea că Serghei nu era atât de simplu cum părea. Natalia, e un cuceritor, are ochii ca ai unei pisici de martie, îi spunea ea prietenei. Iar Natalia doar râdea, crezând că prietena ei îi invidiază. Despre necredința lui Serghei a vorbit mai târziu și bunica Valentina, când nepoata l-a prezentat pe viitorul ei soț. Natalia, trebuie să-ți înfrâu un astfel de frumos, să nu cumva să înceapă să umble pe la altele, a șoptit bătrâna. Iar Natalia nu voia să asculte nimic, Serghei nu-i dădea motive să se îndoiască de sentimentele lui. În curând s-au căsătorit. Nunta a fost simplă, cu puțini invitați. Din partea Nataliei, Maria și bunica Valentina, din partea lui Serghei câțiva prieteni. Mama lui Serghei, care l-a crescut singură, nu a putut veni din îndepărtatul Krasnoiarsk. A felicitat-o doar la telefon. Natalia nu a văzut-o niciodată pe soacra ei, nu a fost ocazia. La un an după nuntă, mama lui Serghei a murit dintr-o boală gravă. Serghei a mers singur la înmormântare, pentru că în acel moment Natalia era în spital. S-a întors sumbru, deprimat. Natalia, care tocmai fusese externată din spital, a încercat să-l consoleze cumva. Într-o seară, i-a spus lui Serghei că fiecare are un termen pe această lume.
Asta a fost soarta mamei lui. Și atunci Serghei a strigat pentru prima dată la ea. Soartă? Ce știi tu despre asta? Prostie? A strigat el și a împins-o pe Natalia. Și nu părea că a fost puternic, dar Natalia a clătinat și a căzut, iar apoi s-a trezit în spital cu o durere teribilă în burtă, iar copilul nu mai era. Medicii au spus că este foarte probabil să nu aibă copii. Serghei, simțindu-și vina, o suna din când în când la spital, o vizita, iar Natalia nu putea să-l vadă, părea că nu vor mai fi împreună. El a întâmpinat-o la ieșirea din spital cu un buchet mare de flori, s-a pus în genunchi, i-a sărutat mâinile, iar ea l-a iertat, pentru că îl iubea mai mult decât viața. Natalia a decis că s-a întâmplat exact ceea ce îi spusese ea lui Serghei. Asta era soarta ei. Și în această situație, ea era de vină. Nu trebuia să se bage sub mâna lui. Vedea că soțul nu era în apele lui. Și mai apoi, Serghei nu și-a mai permis niciodată să-i spună un cuvânt grosolan soției, nici să-i strige, vina îl roadea. Apoi a vândut apartamentul mamei din Krasnoiarsk, pe care l-a moștenit, și a cumpărat un apartament luxos. Odată, Serghei i-a spus că vrea să scrie un act de donație pe numele Nataliei. Ea s-a mirat foarte tare. De ce? El a explicat că vrea să-și îndrept greșelile, măcar așa. Natalia, care între timp își vindecase rănile, a ridicat din numeri. Dacă vrea, să facă. Oricum, ei vor continua să trăiască împreună. A fost de acord. Iar cu 2 ani în urmă, Serghei a început să spună în conversație că, de fapt, este un om fără adăpost. Era oarecum jignitor. Natalia se simțea chiar incomod, căci, într-adevăr, părea că l-a jefuit pe soț. Nu era frumos. A împărtășit toate acestea cu prietena ei și a spus că, probabil, ar trebui să meargă în instanță pentru a renunța la actul de donație. Dar Maria a propus o altă variantă. Ea considera că Natalia are tot dreptul să-l părăsească pe Serghei și să-l lase în urmă. Dar acolo era dragoste și nu se putea face nimic. Am auzit că cuplurile fac un acord, că în caz de divorț actul de donație se anulează, iar apartamentul se împarte în 2, ca bun comun. I-a spus Nataliei să facă și ele, dacă această situație o macină atât de tare. Nataliei i-a plăcut ideea și i-a spus lui Serghei. El nu a fost împotrivă. Au scris un acord, l-au autentificat la notar și au început să trăiască. Serghei a lucrat în acești ani într-o corporație, a ajuns șef de departament de vânzări, câștigând foarte bine. De fapt, au trăit fără prea mult lux. Da, nu le lipsea nimic, dar Serghei era oarecum zgârcit. Spunea că trebuie să economisească pentru a trăi în viitor pe picior mare. Chiar nu și-a cumpărat o mașină nouă. Spunea că se simte foarte bine cu cea veche. Natalia era de acord cu el. Avea tot ce-i trebuia. Soțul nu o răsfăța cu cadouri, dar nici nu o limita financiar. Tânăra femeie își cheltuia salariul exclusiv pe sine, dar și pe nevoile casnice. Natalia avea un loc de muncă interesant. Poate că nu foarte bine plătit, dar asta nu era principalul în cazul ei. Natalia lucra în grădina botanică. Se ocupa cu cultivarea florilor exotice, arbuștilor și lianelor. Serghei îi plăcea să glumească. Că acum rămâne doar să cumpere o casă de vacanță. Grădinarul din familia lui deja există. Da, Natalia visa la o casă de vacanță și a așteptat cu răbdare când soțul va economisi suma necesară și se va ocupa de acest lucru. Nu se băga în seama câte economii avea încredere în el. Cum altfel? Era cel mai apropiat om al ei, după bunica, desigur. Iar bunica Valentina, dintr-un motiv oarecare, nu l-a plăcut pe Serghei și de fiecare dată, în timpul vizitelor lor, mai spunea câteodată că Serghei este zgârcit. El trecea peste asta. Natalia se supăra pe bunică, iar apoi bunica Valentina a murit. Natalia a vândut casa ei și i-a propus lui Serghei să investească acești bani în economiile lor. Apropo, cât are? A întrebat ea întâmplător. Normal? A răspuns Serghei evaziv. Eu voi economisi pentru casă, iar poate că acești bani îi vom folosi altfel? Și a propus să cumpere o mașină nouă cu banii din casa bunicii Valentina. Era suficient. Natalia a fost de acord, căci mașina soțului nu era deloc de fițe, era timpul să aibă o mașină decentă. Și iată că Serghei a început să meargă la muncă cu un SUV de lux. Pleca și în delegație în orașul vecin cu el. Natalia se bucura de soțul ei, cum îi stătea bine la volanul unei mașini scumpe. Chiar ca un mare șef. Femeia visa că în curând vor avea și o casă și vor trece la un nou nivel. Iar acum era o delegație. Natalia s-a îndepărtat de fereastră și s-a apucat de treburile casnice. Dar curățenia a fost întreruptă de un apel telefonic. Era Maria. Salut!
Prietena, ești singură? A întrebat Maria fără prea multe introduceri. Da, Serghei e în delegație, a răspuns Natalia nedumerită. Problema era că în ultima vreme Maria suna din ce în ce mai rar. Părea că prietenia lor se stinge. Și de ce, dintr-o dată, se interesează dacă Natalia e singură acasă? Trebuie să vorbim urgent. Nu mai pot tăcea, a anunțat Maria. Despre ce să taci? Hai să vin acum la tine și să vorbim. Natalia, desigur, a invitat-o pe prietenă, iar în curând stăteau cu Maria la o cană de ceai, mâncând plăcintele rămase. Prietena tăcea. Natalia a așteptat cu răbdare. În cele din urmă, Maria a împins ceasca și s-a uitat fix la prietenă. Natalia, trebuie să vorbim foarte serios, a spus Maria cu un suspin. Înțeleg că ceea ce vei auzi nu va fi deloc o veste bună, dar trebuie să știi. Toată lumea știe, iar tu ești singura care se află într-o fericire ignorantă. Exact ca o proastă, iartă-mă. Maria, nu te înțeleg. Ce enigme? Vorbește deja. Natalia a tras nervos din umeri și s-a uitat la prietenă. Serghei are o altă femeie, a spus Maria. Natalia, la început, a rămas înghețată o secundă cu ceasca în mână, apoi a pus ceaiul pe masă și s-a uitat cu indignare la prietenă. Maria, știu că Serghei nu-ți place, dar de ce îl defăimezi? Vrei să ne despărțim? Ești invidioasă că nu ești căsătorită? Noi ne iubim. Nu poate avea pe altcineva. A strigat ea. Te-am considerat întotdeauna prietenă, iar tu ai venit să aduni niște mizerii. Nu ți-e rușine? Nu mi-e rușine, a răspuns prietena cu încăpățânare. Știu de mult că te înșală. Cu câțiva ani în urmă l-am văzut cu o brunetă, apoi cu o blondă, fie în restaurant, fie pe stradă. Odată erau în mașină și acolo clar nu erau colegi. Se lipeau de Serghei tău, încât și un orb ar fi văzut ca o relație. Dar nu ți-am spus, pentru că tu erai fie în euforie din dragoste, fie în stres, fie complet ruptă de realitate. Și înțeleg că în ultima vreme ai crezut doar în Serghei. Da, eu am încredere în el. Iar tu spui minciuni. Minciuni? Natalia, crede-mă. Cât timp ați trăit cu Serghei, te-a înșelat. Și acum are o nouă fată. Cu părul roșu, lungă la picioare, lucrează împreună. Nu am vrut să-ți spun nimic până nu am aflat sigur. Și m-am întâlnit special cu o fată din biroul lui Serghei, am început să vorbesc despre el. Și Daria, care lucrează acolo ca secretară, mi-a spus că Serghei este cu această Olga de aproape un an. Lucrează în departamentul lui, înainte a fost Angelica, iar mai devreme Svelana. Natalia, ți-am spus că e un cuceritor. Ce crezi că face acum? Serghei e în delegație. Serghei în delegație? A repetat Maria cu ironie. E la baba lui. Am întrebat-o pe Daria și despre delegații. Dacă și merge în delegație, atunci maxim 2 zile. Iar unde își petrece restul timpului, nu știi? Minți! A strigat Natalia. Nu te cred. Pleacă! Oi, Natalia, ce proastă ești! A spus Maria cu un suspin, s-a ridicat și a mers spre hol. În general, dacă ai nevoie de ceva, mă poți suna oricând. Și a plecat prietena. Iar Natalia a stat câteva momente în stare de șoc. Nu, Serghei nu putea să-i facă așa ceva. Ea a crezut în el în toți acești ani, i-a iertat totul, iar el nu i-a dat niciodată motive să se îndoiască. A sunat la telefonul soțului. Da, draga mea, a răspuns Serghei. Iubitule, unde ești acum? L-a întrebat ea. Cum adică unde? S-a mirat soțul. Sunt pe drum, merg pe autostradă. Clar mă îngrijorez. Natalia, hai să ne auzim mai târziu. Mai am de condus încă 4 ore. Da, înțeleg. Scuză-mă. Drum bun. Mulțumesc, soare. Și el a încheiat primul conversația. Serghei vorbea atât de calm, cu atâta căldură. Nu, Maria minte. A inventat totul. Și Daria asta minte de asemenea. Toți doar invidiază fericirea ei. Iar Serghei o iubește. Nu poate să o trădeze. În dimineața zilei următoare, Natalia se grăbea spre muncă, stătea la stația de autobuz când telefonul a sunat, pe ecran era un număr necunoscut. Alo? A răspuns Natalia. Natalia Alexandrovna? A auzit ea o voce de bărbat la telefon. Vorbește cu tine un investigator de la procuratură. Mă numesc Ilia Alexivici. Am în lucru cazul soțului tău. Trebuie să vii la mine pentru o discuție. Investigator?
S-a pierdut Natalia. Ce caz? Ce s-a întâmplat cu soțul meu? Îți voi explica totul la întâlnirea personală. Vino, a răspuns calm investigatorul. El este viu, a strigat Natalia, aproape că își pierdea cunoștința. Oamenii de la stație se uitau la ea, unii cu compasiune, alții cu nedumerire, dar ea nu observa deloc. Autobuzul ei tocmai sosise, dar Natalia nu era deloc interesată de el. Ce s-a întâmplat cu Serghei? El este viu. Continua să strige în telefon. Te rog, liniștește-te. El este viu, a răspuns calm interlocutorul. Acum este în arest preventiv. Cum adică în arest? A rămas Natalia șocată. De ce? Îți spun, totul la întâlnire. Investigatorul a numit adresa unde trebuie să meargă. Natalia nu-și amintea cum a prins un taxi, cum a mers la procuratură. O tremur nervos, ca o mantră, femeia repeta: e o greșeală, e o greșeală, Serghei nu a făcut nimic. În birou a fost primit un tânăr în uniformă. Ilia Alexivici a invitat-o să se așeze și, văzând starea femeii, i-a turnat un pahar cu apă. Natalia a băut, a dat din cap în semn de mulțumire și l-a privit întrebător pe investigator. Explică-mi, ce se întâmplă? A întrebat ea cu umilință. Soțul tău, directorul firmei și contabilul șef sunt suspectați de fraudă, a spus investigatorul. Acum nimic nu este clar, stabilim circumstanțele, dar pentru perioada de anchetă toți trei sunt reținuți. Te-am chemat în instanță pentru a clarifica anumite detalii. Serghei nu a făcut nimic, a strigat Natalia. Este un om cinstit. Aici vom clarifica, a răspuns bâlând investigatorul. Spune-mi, te rog, nu au apărut recent pentru soțul tău fonduri suplimentare? Nu, doar salariul. De câțiva ani economisim pentru casa noastră. Ce crezi? Dacă ar fi implicat în escrocherii, am trăit doar din salariul meu. Serghei a economisit tot ce a câștigat pentru viitoarea noastră locuință. Da? La Serghei Borisovici pe conturi este o sumă foarte modestă. Adică? Dar tu nu știai? Am avut încredere în soț. La el pe conturi, în total, sunt 120.000 de ruble. Asta e tot ce a economisit? A câștigat atât de puțin? Nu poate fi. Are un salariu oficial de peste 100.000. Dar cum așa? A murmurat Natalia. A spus că economisește. Nu, aici e o greșeală. Nu știu. Poate. A ridicat din numeri investigatorul. Am verificat și contul tău. La tine sunt de fapt câțiva bani. Și contul meu de ce vă trebuie? De ce? Ești soția lui. În plus, cu câțiva ani în urmă, se pare că s-a ascuns în spatele tău, când proprietatea lui a trecut la tine. Ce spui tu? Serghei mi-a dăruit pur și simplu apartamentul, l-a cumpărat din moștenire. Au fost circumstanțe personale, a vrut doar să-și îndrept greșelile. Natalia Alexandrovna, văd că nu ești la curent, dar încă de la începutul carierei profesionale a lui Serghei Borisovici am avut întrebări legate de spălare de bani. Nu doar la el, ci și la cei care acum sunt cu el în arest. Atunci nu s-a putut dovedi nimic, iar apartamentul, așa cum înțeleg, l-a trecut pe numele tău pentru a evita confiscarea. Astea sunt doar speculațiile tale. Poate. Dar îți spun asta ca să înțelegi că soțul tău nu este atât de onest cum crezi. Pur și simplu nu ai observat nimic. Nu te cred, a strigat Natalia. Soțul meu lucrează cinstit. Exact până la epuizare. Are mereu delegații lungi. Se obosește atât de mult. Cum poți să-l suspectezi de ceva? Nu ar lua niciun ban străin. Un om perfect cinstit, a râs investigatorul. Spui că soțul tău pleca adesea în delegații? Da, și acum ar fi trebuit să fie acolo. Ce să spun? Îți voi spune. L-am reținut pe cetățeanul Sidorenko la muncă, nu a fost în nicio delegație. Cum așa? A murmurat Natalia, dar eu am văzut cu ochii mei cum a plecat, iar apoi am sunat, Serghei era pe drum. Natalia Alexandrovna, ești o persoană foarte încrezătoare. Te-a mințit, nu a fost în nicio delegație. Dar de ce ar face asta? Și nu bănuiești? Natalia nu a apucat să răspundă, căci cineva a bătut la ușă, iar apoi a intrat o fată drăguță, cu părul roșu. Scuzați-mă, mi-ați chemat? Sunt aici pentru cazul lui Serghei Sidorenko, a spus ea, zâmbind, dar, văzând-o pe Natalia în birou, s-a făcut brusc rușine. Așteptați să fiți chemat mai târziu, a răspuns abrupt investigatorul. Natalia s-a uitat la el întrebător. În minte i s-au ivit primele suspiciuni.
Își amintea cuvintele Mariei despre iubita cu părul roșu. Asta era la ea. A întrebat cu voce joasă investigatorul. Da, a dat din cap el. Te rog, nu lua totul atât de tragic. Asta e viața. Dar nu a fost în nicio delegație. Îmi pare rău că trebuie să-ți spun astfel de lucruri. Natalia avea impresia că acum se va sufoca de durere. Ea a amețit capul, iar femeia a fost pe punctul de a-și pierde cunoștința. Bine că investigatorul a prins-o și a așezat-o pe canapea, lângă perete. M-a mințit. Atâția ani. Murmura Natalia. Cum a putut? Eu i-am avut atât de multă încredere. Apoi s-a ridicat brusc și s-a îndreptat spre ușă. Investigatorul i-a blocat calea. Natalia Alexandrovna, unde te duci? Încă nu am terminat. Eu îi voi spune acelei fete tot ce cred. A spus Natalia cu furie. Crede-mă, nu merită. Investigatorul a atins-o bâlând pe mână. Fii deasupra tuturor acestor mizerii. Natalia s-a uitat la el cu gândurile ei. Probabil că acest Ilia Alexivici are dreptate. Ce poate face acum? Să facă un scandal în procuratură? Asta ar fi mai rău pentru ea. Nu, trebuie să se controleze. Ce altceva ai mai vrut să mă întrebi? A spus ea cât mai calm. Doar că, dacă vor mai apărea întrebări pentru tine, te voi suna, a răspuns investigatorul. Iar acum poți pleca. Te rog, doar nu mai vreau să avem aici dispute de femei. Mă înțelegi? Înțeleg. Nu te îngrijora, nu voi vorbi nici măcar cu ea. Natalia a ieșit din birou. S-a uitat la fata cu părul roșu, aceasta a măsurat-o cu o privire ironică. O, cât de mult dorea să-i smulgă părul. Dar Natalia, ridicându-și bărbia, a trecut pur și simplu pe lângă ea. Da, trebuie să fie deasupra tuturor acestor mizerii. Iar ce să facă acum cu soțul? Trebuie să se gândească. În acea zi, Natalia a cerut liber de la muncă, pentru că nu mai avea putere pentru nimic. A venit acasă și a căzut pe canapea, stând așa câteva ore, fără somn, fără lacrimi. În interior era doar un gol. Cel pe care îl considera întreaga ei viață s-a dovedit a fi un nimeni. O mințea. O trăda. Iar ea? Parcă avea ochelari roz pe ochi. Serghei era cel mai bun. I-a iertat acel incident când a pierdut copilul. I-a iertat și faptul că, poate, nu va mai fi niciodată mamă. Iar el? O folosea pur și simplu. Chiar și apartamentul, a spus investigatorul, i l-a dăruit nu din motive nobile, ci doar pentru a se proteja. Nu cumva Natalia a putut să greșească atât de grav? A sunat-o pe Maria spre seară. Prietena a răspuns imediat, de parcă aștepta apelul ei. Maria, iartă-mă, sunt atât de proastă. Nu ți-am crezut. A suspinat Natalia și i-a povestit totul. Prietena a ascultat-o, fără să o întrerupă, iar apoi a spus că deja pleacă spre ea. Nu poți rămâne singură, a declarat prietena. Mă duc doar să fac o oprire la magazin. De ce la magazin? A răspuns Natalia cu indiferență. Am ceva pentru ceai. Ceaiului. A râs prietena. Astăzi avem nevoie de băuturi mai tari. Și deja mai puțin de o oră, Maria era la ușa apartamentului Nataliei cu coniac și tot felul de gustări. Prietenele au stat până noaptea, au băut coniac. Natalia se plângea prietenei sale de soarta ei, plângând, iar Maria o consola. Aproape de miezul nopții, ea a declarat: ajunge cu suferința, trebuie să te aduni. Iată ce s-a întâmplat. Au mai descoperit un nemernic. Îl vor închide și bine îi va face, iar tu vei continua să trăiești în apartamentul tău, te vei despărți de el și îți vei găsi fericirea. Dacă mă despart de el, nu voi mai locui în acest apartament, a spus Natalia cu tristețe. Am convenit asupra unui acord. Da, a râs prietena. Și tu crezi în puterea lui juridică? Dar cum? Tu mi-ai sugerat atunci. Exact. Am văzut că tu crezi acestui nenorocit, în ciuda tuturor. M-am temut că el va gândi singur, așa că am preluat inițiativa. Al tău Serojca, deși steț, nu se pricepe la toate subtilitățile legale. Dar tu? Tu nu ești avocat? Draga mea, spre deosebire de tine, am găsit timp să mă consult cu un specialist, așa că nu te îngrijora, Seroja nu-ți va lua apartamentul. Da, dar el este, de fapt, al lui. L-a cumpărat din moștenirea mamei. Și ce? Acum îl poți dărui. Știi ce, dragă? Acest apartament este prețul pentru anii tăi de înșelăciune și pierderea copilului. Nu e puțin? Nu e puțin. A fost de acord Natalia.
Dar eu încă nu cred că el este așa. Și dacă trebuie să divorțe? Maria, cum voi putea trăi fără el? Vei trăi excelent, prietena mea. Să stea soțul tău la închisoare, Amanta îi aduce pachete, iar tu îți vei găsi fericirea. Maria vorbea atât de convingător, încât Natalia a fost de acord cu ea, deși sufletul ei era foarte rănit. Este întotdeauna dureros când ești trădat. Dar Serghei nu a fost închis. După o lună de investigații, el a fost mutat din rândul acuzaților în rândul martorilor și a fost eliberat. Natalia nu știa nimic despre asta. A venit acasă seara, iar în bucătărie era lumină, Serghei stătea la Maria și bea ceai. Salut, soție, a spus el cu sarcasm. Nu se aștepta să-l vadă, credea că acum este liberă, dar nu era așa. Investigatorul nu a găsit nimic împotriva mea. Ce? Nu ești fericită? Văd că nu ești fericită. Natalia, cum îți este rușine? Am stat o lună în arest preventiv. Ar fi trebuit să-mi transmiți ceva. Dar amanta ta nu ți-a adus nimic? A întrebat Natalia cât mai calm. Cum o cheamă? Olga? Ah, ai aflat. A râs Serghei. Și bine. Ce credeai? Că trăiesc cu tine, puicuță, din dragoste mare. Te-ai văzut vreodată în oglindă? Ești o molie cenușie, iar Olga este o femeie splendidă. Și înainte de Olga au mai fost câteva. Și tu știi asta. Și ce? Eu sunt bărbat. Am voie. Așa, destul cu aceste discuții. Pregătește cina. Mi-e foame. Adică crezi că după toate acestea voi trăi cu tine? Și încă să-ți fiu servitor? Natalia s-a sufocat de indignare. Cer divorțul. Și ești în apartamentul meu. Apartamentul tău? A ridicat sprânceana Serghei. Draga mea, nu te-ai încurcat? Crezi că dacă actul de donație este pe numele tău, poți dispune de el? Așa cum ți-am dăruit apartamentul, așa ți-l voi lua. L-am cumpărat cu banii mei, așa că tu trebuie să pleci de aici. Nu plec nicăieri, a strigat Natalia. Da? Atunci Olga va locui și ea cu noi. Serghei a râs și imediat a luat telefonul, a format un număr. Draga mea, nu mai trebuie să ascundem nimic. Da, această puicuță știe tot. În general, ajunge să mai stai în apartamentul închiriat, mută-te la mine. Ce? Să te ajut cu lucrurile? Bine, deja vin. A terminat conversația și a privit cu dispreț la Natalia, care stătea mai palidă decât zidul. Ce stai acolo? Pregătește cina festivă. În curând va veni femeia mea preferată, iar tu vei fi bucătăreasa, spălătoreasa și menajera noastră. De fapt, în acest rol m-ai mulțumit și înainte. Serghei a plecat, probabil, după Olga, iar Natalia stătea în bucătărie, neștiind ce să facă. Avea senzația că a fost călcată în picioare, mestecată și scuipată. Amanta va locui sub același acoperiș cu ea? Nici vorbă. Natalia s-a ridicat brusc și a sunat la serviciul de întreținere. A chemat urgent un instalator, iar după o jumătate de oră, ușa de la intrare avea o nouă încuietoare. Totul, acum Serghei poate veni oricând, chiar și cu 10 de amante, nu va lăsa pe nimeni. Are dreptul. Natalia a strâns lucrurile soțului și a pus valizele pe platforma de la etaj. Așadar, când a venit cu amanta și lucrurile ei, a văzut în apartament lucrurile sale. Oh, ce înjurături a aruncat, a amenințat cu poliția și așa mai departe, dar Natalia nu a ascultat nimic. Vei zbura din acest apartament ca un dop, striga Serghei, crezând că este stăpână. Nimic, voi recupera prin instanță locuința mea, iar tu vei trăi pe stradă, escroacă. De la un escroc aud asta. A fost răspunsul Nataliei. Serghei și Olga au plecat, iar Natalia a plâns restul serii. Ce supărare! Da, Serghei și-a dat jos măștile, acum știa cu siguranță că în viața lui a fost doar o servitoare, iar el a folosit-o. Și se consideră cel mai norocos, cel mai viclean, a evitat urmărirea penală, fiind complet sigur că își va recupera apartamentul. Așa să fie! A șoptit Natalia cu furie. Vom vedea cine pe cine. Apoi a urmat o lună de așteptare, o ședință de judecată pentru divorț și împărțirea bunurilor. Și în toată această lună, Serghei a chinuit-o pe Natalia. I-a scris mesaje să se mute din apartamentul lui, a sunat și a spus lucruri urâte. Ea a suportat totul cu stoicism, nu a răspuns cu răutate la răutate, cu timpul a început să plângă mai puțin noaptea, fiind convinsă că tot ce a planificat va reuși. Și iată că a sosit ziua judecății.
Natalia a ieșit din taxi și a văzut mașina cunoscută parcată lângă clădire. Din mașină a ieșit Serghei, a deschis ușa pasagerului. Dinăuntru a sărit Olga cu părul roz. Ei au văzut-o pe Natalia și s-au privit. Natalia a trecut pe lângă ei cu un pas încrezător. "Oh, ce bine arată!" a spus Olga cu capul sus, cu un zâmbet, pentru ca Natalia să audă. Din instanță va ieși o cerșetoare. "Ce? O cerșetoare cu capul sus arată extravagant." A râs Serghei înapoi. Natalia nu le-a răspuns nimic, doar a dat din cap cu dispreț. Apoi a avut loc ședința de judecată. Serghei, convins de dreptatea sa, a cerut să-i se restituie apartamentul, să o declare pe Natalia nedemnă, beneficiară. Apoi, când a realizat că argumentele sunt slabe, a adus în discuție, așa cum credea el, cele mai convingătoare. A prezentat judecătorului acordul în caz de divorț și, în plus, documentele că el a cumpărat apartamentul din moștenirea sa și, așa cum considera el, apartamentul ar trebui să revină complet lui. Faptul că ați cumpărat apartamentul cu banii dumneavoastră nu este contestat, a fost de acord judecătorul. Dar l-ați dăruit soției dumneavoastră. Actul de donație în acest caz nu poate fi anulat. Dar există un acord, semnat de notar, a exclamat Serghei, realizând că ar putea fi nevoit să renunțe la jumătate din apartament. Un acord ciudat, a ridicat din umeri judecătorul. Dar notarul l-a certificat. Și ce? A râs judecătorul. Aceasta nu are putere juridică în această chestiune. Astfel de probleme trebuie discutate într-un contract de căsătorie. L-ați întocmit? Nu, a răspuns Serghei. Eu pot să mă ghidez doar după codul familiei. Și dacă contractul de căsătorie nu figurează acolo, atunci acordurile prezentate de dumneavoastră nu există. Îmi pare rău, dar aceasta este o hârtie de feliere. Natalia a ascultat disputa dintre Serghei și judecător și a zâmbit în sinea ei. Și prietena ei avea dreptate. Bravo, Maria! Când judecătorul a întrebat-o despre împărțirea bunurilor, Natalia a declarat un alt punct. Îmi cer scuze, dar pot adăuga un punct în cererea reconvențională pentru transferul automobilului soțului în proprietatea mea? A întrebat ea, continuând ferm, fără a observa strigătele furioase ale lui Serghei și ale amantei sale din sală. Problema este că automobilul a fost achiziționat de soț cu banii pe care i-am obținut din vânzarea casei bunicii, de care sunt moștenitoare. Da, automobilul este înregistrat pe numele soțului, dar nu i l-am dăruit, iar documentele despre banii cu care a fost cumpărat automobilul pot fi prezentate instanței. Judecătorul s-a arătat interesat de acest fapt și a cerut documentele pentru a le studia. Natalia l-a privit cu un zâmbet pe Serghei. El stătea roșu ca racul, tremurând de furie, iar amanta lui din sală își mușca nervos buzele. Și iată că a fost anunțată decizia. Da, Natalia și Serghei au fost divorțați, actul de donație pentru apartament a fost recunoscut ca o tranzacție legală și nu au fost motive pentru a-l anula, iar automobilele pe care Serghei le consideră ale lui au fost atribuite Nataliei. Deja la clădirea instanței, executorii judecătorești au confiscat automobilul lui Serghei. "Escroacă!" striga fostul soț în furie, mai jefuit. Olga de lângă el murmura și ea ceva, iar Natalia, stând pe treptele instanței, zâmbea. "Dragă, de ce te revolți atât?" A râs ea. "Ai fonduri. În toți acești ani ai economisit, cum mi-ai spus, salariul tău pentru o casă de vacanță. Ai trăit pe spinarea mea. Eu chiar plăteam singură utilitățile. Așa că acum ce-ți stă în cale să-ți retragi milioanele?" La cuvântul milioane, amanta a arătat o uimire extremă și s-a uitat la Serghei. "Serg, unde sunt acești bani?" "Ce bani, idiotă?" a strigat Serghei la ea. "Totul a mers pe tine." "Așa am crezut," a strigat Natalia înapoi. "Pe ea și pe cele ca ea." "Oh, acum nici nu știu cum, Serghei, îți vei răsfăța iubita. Banii sunt puțini, trebuie să mai și locuiești undeva și să te deplasezi cu ceva." Spunând asta, Natalia s-a dus la executorii judecătorești și s-a înțeles ca mașina să fie dusă temporar la parcare. După completarea tuturor documentelor, femeia se pregătea să-și ia automobilul. Cu colțul ochiului a văzut cum cuplul nefericit, Serghei și Olga, se certau pe drum. A zâmbit victorioasă. "Iată și tot. Știți, Serghei, cum să o supărați pe Natalia." Femeia a pășit cu încredere spre metrou. "Natalia, stai." A auzit vocea răgușită a Mariei. Prietena a alergat și s-a scuzat că nu a putut fi la instanță, deoarece a avut o întârziere la muncă. "Ce? Victorie?" a întrebat Maria, văzându-i chipul strălucitor al Nataliei.
Victorie! Și totul datorită ție, prietena mea. Mulțumesc! Iată! Minunat! Apelează-mă! A râs Maria. S-au îmbrățișat și au mers spre metrou deja împreună, discutând despre cum au amintit la timp de automobilul pe care Serghei îl folosea și cât de bine a fost că în instanță au reușit să dovedească totul. Și iată că au trecut câteva luni de la ședința de judecată. Natalia trăia singură, lucra acolo unde lucra și înainte. Spre surprinderea ei, Serghei nu o mai deranja, deși femeia credea că va fi altfel. A învățat să trăiască fără el, iar toată dragostea ei trecută îi se părea acum doar o iluzie. Și da, nu o mai chinuiau remușcările, căci, în esență, a luat apartamentul soțului ei. Ce? Și-a meritat. Dar într-o zi s-au întâlnit totuși. Mai exact, Natalia l-a văzut pe el și pe Olga la supermarket, la casă. Seara, după muncă, a intrat în magazin și imediat ce a intrat a auzit voci puternice. La casă, o pereche se certa. La început, Natalia nu a dat importanță, a luat lapte și pâine și s-a dus la casă. Perechea continua să se certe. Și atunci Natalia a recunoscut vocea lui. Da, doar după voce putea fi recunoscut. Îmbrăcat în o geacă de iarnă ieftină, blugi vechi. Acesta era Serghei. Nu mai avea strălucirea de altădată. Se vedea că bea. Femeia de lângă el nu se distinge nici ea prin eleganță. Și aceasta era Olga. Natalia a observat că burtica ei se evidențiază sub geaca de iarnă. Sarcina avea cel puțin 6 luni. Aceste pelmeni au un alt preț. De ce mi-l înregistrați de 2 ori mai scump? Striga Serghei. Domnule, îți spun pentru a 100-a oară că pur și simplu nu am avut timp să schimb prețul. Promoția pentru produs s-a terminat. M-am săturat, spunea casiera. Ia alte pelmeni, mai ieftine. Nu, ești obligată să-mi vinzi produsul la prețul afișat pe vitrină. Știu care sunt drepturile mele, striga Serghei. Casiera răspundea din nou, apoi la ei a venit administratorul și totuși Serghei și Olga au primit pelmeni la prețul pe care îl cereau. Perechea sărăcăcioasă a părăsit magazinul, în punga lor erau doar acești pelmeni. Natalia era șocată. Cum poate cineva să ajungă atât de jos în câteva luni? Acesta nu mai era Serghei pe care îl știa. Chiar a fost o secundă de milă pentru el. A scuturat din cap pentru a alunga aceste gânduri. A primit ceea ce a meritat. După aceea, Natalia a aflat că ancheta de la procuratură pentru Serghei nu a trecut fără urmări. A fost concediat pentru a nu arunca o umbră asupra firmei, iar alți angajatori nu se grăbeau să-l angajeze. Nimeni nu avea nevoie de un angajat cu o reputație îndoielnică. Olga a fost de asemenea concediată pentru că nu era de niciun folos. În trecut, Serghei o proteja, dar acum nu mai era nimeni. Unde locuiesc? Cu ce? Nu se știa, dar cu siguranță acest cuplu nu avea o viață ușoară. Timpul a trecut. Natalia a început să frecventeze cursuri de conducere, căci acum avea propriul automobil, iar acum nu avea cu cine să conducă. Și acolo, la cursuri, l-a cunoscut pe instructorul simpatic Constantin, care, de asemenea, era proprietarul școlii de șoferi. Au început să se întâlnească. Natalia a realizat brusc că pentru prima dată în viața ei era fericită. Ceea ce a fost înainte cu Serghei nu era dragoste. Serghei doar o folosea, iar Constantin o adora cu adevărat. El îi aducea flori, îi făcea complimente, iar în weekenduri mergeau la casa lui de vacanță. O casă imensă, confortabilă, aproape de oraș, despre care Natalia visa. În plus, Constantin i-a prezentat părinții săi, iar toți au fost mulțumiți de această întâlnire. Se apropia de nuntă. Și doar un singur lucru o apăsa pe Natalia, că iubitul ei nu știa că nu poate avea copii. Odată, totuși, s-a hotărât și i-a mărturisit acest lucru. Constantin a tăcut mult timp, apoi a zâmbit trist. M-am chinuit, de asemenea, nu știam cum să-ți spun. A spus el, ce să spun? Natalia s-a mirat, iar Constantin i-a povestit că în copilărie a avut oreion, iar pentru băieți acest lucru are consecințe serioase. Cu prima soție nu a avut copii, iar Constantin a fost vinovat. Au divorțat. Mă înnebuneam, știind că ai putea să mă părăsești, spunea Constantin. Și era insuportabil. Și acum știm totul unul despre celălalt, a zâmbit Natalia înapoi. Vom trăi unul pentru altul. Nu e suficient? Și Constantin a îmbrățișat-o. Au stat încă mult timp în tăcere, gândindu-se cât de minunat i-a adus soarta împreună. Apoi Natalia a propus că, poate, cu timpul, ar putea lua un copil dintr-un orfelinat, iar Constantin a fost de acord cu ea. Apoi a avut loc nunta.
Și această sărbătoare a fost grandioasă, veselă, festivă. Aproape 50 de invitați, Natalia într-o rochie splendidă, un restaurant scump. Totul era complet diferit față de atunci cu Serghei. Și de data aceasta prietena ei îi șoptea: Natalia, acum te aprob. Constantin este cu siguranță bărbatul tău. Vei fi fericită. Apropo, la acea nuntă, Maria l-a cunoscut pe un om foarte bun, pe Igor, și s-a căsătorit și ea cu el. Igor era prieten cu Constantin, iar acum se întâlneau des în weekenduri. Și totul era bine. Numai că Constantin, care s-a mutat cu apartamentul său la Natalia, în timp a început să devină nervos. Nu dorea să locuiască în apartamentul fostei sale soții. Îi spunea Nataliei că apartamentul trebuie vândut, iar banii obținuți să fie investiți în reamenajarea casei de vacanță. Și atunci vor avea propria lor vilă, în care își vor construi cuibul de familie. La oraș este aproape, se poate merge la muncă, tu conduci deja destul de bine. Îi spunea soției: Natalia, înțelege-mă, mă apasă totul aici. Dacă sunt sinceră, Natalia simțea din ce în ce mai mult disconfort în acest apartament. Și într-o zi s-a hotărât. Pentru perioada vânzării, s-au mutat să locuiască în apartamentul cu 2 camere al lui Constantin și s-au ocupat de problemele viitoarei vile. Din când în când, Natalia se ducea în apartament pentru a verifica totul. Vânzarea nu mergea ușor. Cumpărătorii apăreau și dispăreau. Odată, după muncă, a intrat pentru a se asigura că agentul imobiliar a stins lumina după ultimii cumpărători, căci deja avusese un incident. La intrare, a fost oprită de fosta vecină, mătușa Vera. Natalia, au venit la tine, a spus femeia. Cumpărătorii, probabil. A dat din cap Natalia. Nu pare. O fată machiată, iar în mâinile ei o geantă pentru transportul copiilor. De ce ați crezut că a venit la mine? Așa că a bătut la ușă, strigând să ieși. Nu știu cine ar putea fi. A dat din numer Natalia. Trebuie să chem poliția. Așa i-am spus fetei că o voi suna. Doar după asta a dispărut ca vântul. Ciudat. Și când a fost? A fost azi, acum o oră. Nu pot să-mi imaginez cine ar putea fi. Natalia a urcat la apartamentul ei. De data aceasta totul era normal. Natalia a privit pereții, mobilierul, pe care de asemenea îl lăsaseră potențialilor cumpărători. A suspinat. Da, ar fi bine să vândă totul cât mai repede, pentru a nu-i mai aminti nimic din trecut. În hol s-a oprit, verificând contorul. În acel moment i s-a părut că a auzit pași la ușă. O agitație. S-a ascultat? Nu. Tăcere. Sau poate că vecinii curioși doar se plimbă. Natalia a zâmbit gândurilor ei și, întorcându-se odată în plus pentru a se despărți, a deschis ușa. Chiar pe prag se afla un pătuț portabil de culoare roz. Natalia a rămas surprinsă și a privit pe scara. Tăcerea era apăsătoare. Femeia a deschis cu grijă marginea și a rămas fără cuvinte. În pătuț dormea un bebeluș. Și chiar pe copil era un bilet de hârtie, pe care erau scrise doar câteva cuvinte. Ia-le, dacă îți trebuie. Șiat. Atunci a apărut mătușa Vera, a început să se plângă, să se vaită. Natalia a făcut cu degetul la ea, să nu-l trezească pe copil. Aceasta este cu siguranță fata aceea. A venit din nou acum. Am văzut-o. A intrat cu o geantă, iar înapoi a ieșit fără ea. Ce să fac? Repeta Natalia, confuză. Trebuie să chem poliția. Și atunci bebelușul a deschis ochii și a început să plângă. Natalia a luat geanta și a dus-o în apartament, scoțând copilul. Un pampers plin, hainele nu erau de primă proaspătate. Bietul copil nu avea haine de schimb și pampers. În timp ce aștepta poliția, a cerut vecinei să fugă la magazin pentru tot ce era necesar. Mătușa Vera s-a grăbit imediat să facă cumpărături. Femeia era, de asemenea, îngrijorată pentru micuț. Ce fel de lupoaică l-a abandonat aici? Nu are deloc inimă. Până la sosirea autorităților, au reușit să schimbe copilul și chiar să-l hrănească cu lapte praf. Era o fetiță, părea că are aproximativ 6 luni. În general, un copil normal, doar că evident nu a fost prea bine îngrijită. Când a sosit poliția, fetița dormea în brațele Nataliei. Femeia ținea pentru prima dată în viața ei un bebeluș adormit. Ceva s-a mișcat în sufletul ei, iar când angajata de la protecția copilului a întins mâinile, Natalia a tresărit. I s-a părut că îi smulg un bucățică din carne. Haideți, a spus bâlând angajata. Nu vă faceți griji. Copilul nu va fi rău cu noi. Unde o duceți acum?
A întrebat Natalia cu o furtună în voce. Mai întâi la spital, apoi fetița, cel mai probabil, va avea o soartă nefericită. Un adăpost. Deci, probabil, nici cu mama ei nu a fost prea bine. Femeia a suspinat, a luat cu grijă fetița din brațele Nataliei și a dus-o din apartament. Natalia îi urmărea cu gândul, atât de adânc încât nici nu a auzit cuvintele polițistului. Domnișoară, mă auzi? A răsunat în cele din urmă. Ce? Ce? Repet întrebarea mea. Nu aveți suspiciuni cine ar fi putut să vă lase copilul? Fără idee. Și totuși, înregistrând asta, a avut impresia că mama copilului vă cunoștea. În plus, vecina spune că a venit exact la dumneavoastră. Gândiți-vă cine ar putea fi. Și atunci Natalia a avut o revelație. Și-a amintit cum, într-o seară, a văzut pe Serghei cu Olga în magazin, iar aceasta era evident însărcinată. Dar oare amanta a decis să-i lase copilul fostului soț? Era ridicol și stupid, dar Natalia nu avea alte variante și și-a împărtășit gândurile cu polițistul. De ce era ridicol? A dat din cap. O variantă destul de plauibilă. Având în vedere că, așa cum spuneți, erau în condiții materiale dificile, probabil că ar fi putut să vă lase copilul. Așadar, numele, prenumele, patronimicul? Al cui? Al meu? Nu a înțeles Natalia, încă gândindu-se la fetiță. Nu, al fostului soț și al femeii lui. Știu cine este, dar despre ea. Știu doar că o cheamă Olga, a lucrat cu el, restul nu m-a interesat. Bine, și asta e ceva. Ne vom descurca singuri, a dat din cap polițistul. Totul. Mulțumesc. La revedere. Iar fetița i-a strigat deja în urma Nataliei. Se poate să aflu cum este? Desigur. Sunați-mă mâine. Voi spune unde a fost dusă. Polițistul s-a uitat atent la Natalia și a adăugat. Dar vă sfătuiesc să o uitați. Nu trebuie să o vedeți în niciun caz. De ce? Dacă versiunea dumneavoastră nu este corectă, atunci mama ei ar putea fi vreo persoană cu obiceiuri proaste. Înțelegeți ce fel de copil este. Iar dacă este corectă, nu se știe cum s-a comportat Olga în timpul sarcinii și copilul este fostului soț de la amantă. Îmi pare rău, dar totul este greșit cumva. Natalia a dat din cap trist. Desigur, polițistul avea dreptate, dar dintr-un motiv oarecare inima îi bătea nebunește în piept, iar căldura se răspândea în interior. Pentru prima dată în viața ei, Natalia simțea ceva. Probabil că așa se naște instinctul matern. Când, în cele din urmă, a ajuns acasă, i-a povestit totul lui Constantin. Să-l sune de acolo, din apartament, nu a avut timp. Constantin a ascultat-o atent și i-a privit în ochi. Mi se pare că ai decis deja totul? Da, a șoptit ea încet. Dacă se poate, să o luăm pentru noi. Și nu pentru că este copilul lui Serghei, nu. Pur și simplu mi se pare că este fetița noastră. Trebuie să mă gândesc, a răspuns Constantin puțin sec. Și Natalia îl înțelegea. E un lucru să iei un copil dintr-un adăpost, fără să știi cine sunt părinții, și altceva să fie, poate, copilul fostului soț, chiar dacă de la o altă femeie, dar totuși de la soț. Și el, se pare, cine este? A doua zi, Natalia a aflat unde se află fetița și, fără să-i spună nimic lui Constantin, a mers la spital. A cumpărat tot felul de haine pentru copii, jucării, pampers. Pampers sunt necesari, iar restul nu este nevoie. I-a spus strict asistenta din secția de pediatrie. Hainele trebuie spălate, jucăriile din plastic trebuie curățate, iar cele de pluș nu sunt permise pentru bebelușii. Nu știam. Natalia și-a lăsat capul în jos. Vreau doar ca fetița să fie bine. Asistenta a suspinat. Ce înseamnă asta? Fetița a fost diagnosticată cu o formă gravă de cardiopatie. Fără operație, nu va supraviețui. Asta e situația. Bine, mă duc. Îmi pare rău, nu pot să vă las în secție, oricât de mult mi-aș dori. Avem carantină. A plecat, iar Natalia a rămas, ca și cum ar fi fost lovită de fulger. Cum poate muri fetița? Nu se mai gândea la cine este și de ce a ajuns sub ușa apartamentului ei. Natalia a realizat cu groază că această micuță, pe care o ținuse în brațe cu o zi înainte, ar putea muri. Dar trebuia să facă ceva. Și atunci a mers la șeful secției pentru a afla mai multe detalii. Bărbatul în vârstă, aflând cine este, nu a ascuns că da, fetița are nevoie de operație și cât mai repede. Nu va reuși să treacă prin cotă, doar pe bani, iar asta costă aproximativ 15 milioane de ruble.
În plus, copilul nu are încă acte. În general, totul este foarte complicat. Din păcate, fetița este condamnată. A spus el trist, mai bine să nu mai veniți aici și să uitați cât mai repede întreaga poveste. Natalia a ieșit din secție cu picioarele tremurând, pe stradă s-a așezat pe o bancă să se odihnească. Un nod i s-a urcat în gât de îndată ce și-a amintit cum, cu o zi înainte, ținuse fetița în brațe, atât de mică, neajutorată, abandonată de cei mai apropiați oameni și condamnată. Gândurile amare au fost întrerupte de un apel telefonic. Era agentul imobiliar, care a anunțat cu bucurie că a găsit un cumpărător pentru apartament, care poate finaliza tranzacția chiar astăzi. Minunat! A strigat Natalia. Vin imediat la voi. Pe drum, a gândit frenetic. Apartamentul îl vinde cu 15 milioane și jumătate. Da, apartamentul este bun. Da, aveau alte planuri pentru el cu Constantin. Dar acum totul s-a schimbat. Natalia știa. Va putea plăti operația fetiței. A ei Ana, pentru că Natalia a început să o numească pe fetiță așa. A decis că Anna este cel mai frumos nume din lume, așa cum ar trebui să fie pentru fiica ei. Da, o va lua pentru ea, și chiar dacă Constantin se va opune, este dispusă să se despartă de el. Este copilul ei, și nu contează ce sânge curge prin venele ei mici. Seara, i-a spus lui Constantin că tranzacția a fost finalizată. El s-a mirat că soția nu i-a spus despre asta mai devreme, dar nu a arătat că este deranjat. Constantin, mâine voi merge la spital, voi lua detaliile pentru transferul banilor pentru operația Anei, a spus ea ferm, uitându-se în ochii lui. Ce i-ai Anei? A întrebat Constantin. Fetița aceea. I-am dat acest nume pentru mine. Are nevoie de o operație care costă 15 milioane de ruble. Natalia, ai înnebunit! A strigat Constantin. Nu doar că îți inventezi un nume pentru un copil care are deja unul, și cu siguranță are părinți, dar ai decis să cheltuiești toți banii pe ea. Ai uitat la ce voiam să-i folosim? Îmi amintesc. Dar așa am decis. Constantin nu i-a spus nimic, s-a dus să doarmă în altă cameră, iar Natalia a stat mult timp fără somn. Da, înțelegea că, poate, Constantin acum o va părăsi, dar asta înseamnă că nu o iubește. Merită să se îngrijoreze atât de mult? Dar fetița mică va trăi. Da, în acest caz, nimeni nu-i va da Ana, pentru că ea va fi, de fapt, o vagabondă, deoarece a vândut singurul apartament, dar Ana va avea o șansă să trăiască. Dimineața, Natalia s-a trezit când Constantin îi mângâia capul. S-a trezit. El a zâmbit cu un bună dimineața. Bună dimineața! A murmurat ea și a continuat să-l privească cu o privire cerșetoare. Iubire, m-am gândit, și ai dreptate. Trebuie să salvăm această fetiță. Poate că este un semn. Iar că o vom câștiga din nou. Dar vom avea o fiică. Crezi cu adevărat așa? A șoptit Natalia. Dar dacă se dovedește a fi copilul lui Serghei? Ce-mi pasă? Va fi fiica mea. Ne-o vor da. Vom face tot ce este necesar. Poți să-mi crezi? A zâmbit Constantin. Natalia a zâmbit recunoscătoare și l-a îmbrățișat pe soțul ei, iar apoi au mers împreună la spital, apoi la bancă, iar după aceea au trecut și pe la protecția copilului. La protecția copilului s-au mirat foarte mult de ce copil vor să ia, iar și mai mult când au aflat că deja au plătit operația fetiței. De ce vă compliciți atât? A întrebat femeia din departamentul de protecție a copilului. Pentru că este fetița noastră, a zâmbit Natalia. Angajata a dat din cap, apoi le-a dat o listă pe care trebuiau să o adune pentru protecția copilului. Rețineți, până când se desfășoară ancheta, nimeni nu vă va da copilul, a avertizat angajata. Și noi vom aștepta. Sunt sigură că totul va fi bine, a răspuns Natalia, iar Constantin a dat din cap în semn de aprobat. În curând fetița a fost operată, totul a decurs cu succes, iar Constantin și Natalia au fost chiar lăsați să o vadă. Ce frumoasă! A observat Constantin, văzând-o pentru prima dată pe micuță. Și Natalia abia acum a putut să o privească bine. Pentru că tot acest timp a simțit-o mai mult cu inima. Fetița era într-adevăr foarte drăguță. Era deja clar că avea ochi verzi și păr ondulat, roșcat. În curând, polițiștii au reușit să o găsească pe mama neglijentă a fetiței. Se dovedea că era Olga, ce a fost arestată într-un alt oraș, unde ducea un stil de viață dezordonat, uitând complet de fiica ei. Și atunci au devenit cunoscute toate circumstanțele. Serghei a abandonat-o pe Olga în ultima lună de sarcină. A spus că pleacă în patria lui, în Siberia. Și a dispărut. Când s-a născut fetița,
Medicii au diagnosticat-o cu o patologie a valvei cardiace. Au spus că trebuie să se înscrie pe o listă pentru operație. Dar Olga nu se grăbea să facă asta. Nu avea timp pentru fetiță. De fapt, voia să o lase în spital, dar a considerat că ajutorul pentru naștere îi va fi util, așa că a decis să o păstreze. A tras de timp de 6 luni. Doctorul de la policlinică venea, se certa, cerea ca Olga măcar să înceapă să strângă documentele pentru a obține o cotă. Dar Olga nu avea timp pentru asta. A apărut un nou roman, iar noul ei partener nu avea nevoie de un copil care să plângă mereu. Și atunci Olga și-a amintit de Natalia. Să o lase să crească copilul fostului ei. A scris o notă și a dus geanta cu copilul la casa unde locuise Serghei. Totuși, i-a fost frică să o lase pur și simplu la ușă prima dată. Ceva a tremurat în sufletul ei, și-a dat seama că în apartament nu era nimeni, a așteptat în apropiere, a văzut cum Natalia intră în bloc și atunci s-a ridicat și a lăsat fetița la ușă. Și imediat a plecat cu noul ei prieten, care a abandonat-o în curând, dar nu-i păsa, și-a găsit imediat altul. După toate cercetările, Olga a fost condamnată la câțiva ani, i s-au luat drepturile parentale. Și cum fetița, pe care de fapt o chema Ecaterina, în certificatul de naștere avea un semn de întrebare la rubrica tată, procesul de adopție a decurs mai repede. În plus, Natalia și Constantin au decis că o vor adopta, fără protecție. Aceasta va fi fetița lor. Acum o cheamă Anna, au trecut câțiva ani. Constantin și Natalia au reușit să renoveze casa de vacanță. Acum este o casă de țară completă și locuiesc acolo cu fiica lor. Maria locuiește și ea cu familia nu departe, iar prietenele se întâlnesc des. Școala de șoferi a lui Constantin prosperă, iar Natalia își dedică tot timpul fetiței sale. Ana, acest soare strălucitor, îi bucură pe părinții ei și acum nici nu își imaginează cum ar putea trăi fără ea. Dar cel mai important, s-a întâmplat o minune. Nu cu mult timp în urmă, Natalia s-a simțit ciudat. A mers la doctor, așteptând să audă cele mai teribile vești, dar s-a dovedit că este pur și simplu însărcinată. Și deja 7 săptămâni? Este posibil așa ceva? S-a mirat Natalia. De vreme ce eu și soțul meu avem infertilitate. Întotdeauna există excepții de la reguli, a zâmbit doctorul. Când Natalia i-a spus lui Constantin despre asta, la început nu a crezut, dar apoi a ridicat-o pe iubita lui în brațe. Va fi un băiat. A râs fericit Constantin. Avem deja o fetiță, deci 2 fete sunt, de asemenea, o opțiune excelentă. Iar despre Serghei, nimeni nu știe unde este.